Bonjour mes chers élèves, moi je suis Marta Negraia et je vous présente une nouvelle leçon pour la 7e. La leçon s'appelle l'élision. Les objectifs de notre leçon sont observer les cas où il faut faire l'élision, identifier une courte définition de l'élision, donner des exemples concrets d'élision et compléter des espaces blancs avec les élisions correctes. Je commence notre leçon avec quelques brèves explications. Colțul fonetic cuprinde două noțiuni, l'elision, elidarea, et la liaison și legătura. Astăzi vom vorbi despre prima și anume despre elidare. Avem câteva exemple. Putem întâlni me, care se termină într-o vocală, și verbul ecut, care începe cu o vocală, astfel că eul de la me va cădea, va dispărea, pentru că nu se poate întâlni cu o altă vocală și atunci facem elidarea. Și astfel elementul devine m apostrof, il m'écoute. Marie, te și attend. Același lucru se întâmplă când vorbim despre vocala e de la te și vocala a de la attend. Marie t'attend. Iar în ultimul exemplu, întâlnim fie le, fie la, care indică masculinul ori femininul, care se pot întâlni pe rând cu câte o vocală, în cazul nostru cu e, de la verbul éviter, și formula finală este vous l'évitez. Așa cum am spus, despre legătură vom vorbi într-o lecție următoare. Exercice d'observation sur l'élision. Începem lecția de astăzi printr-un exercițiu de observație asupra elidării. Une courte définition. L'élision est l'effacement d'une voyelle en fin de mot devant une voyelle commençant le mot suivant. Le se poate întâlni cu acel cuvânt din imagine, respectiv arbră, ceea ce putem vedea în prima imagine, iar în cea de-a doua observăm că întâlnirea lui E cu A nu se poate realiza, astfel că facem elidare. L'effacement de la voyelle est remplacé par une apostrophe entre les deux mots. Căderea vocalei este înlocuită prin apostroful care apare între cele două cuvinte. Și avem varianta finală l'arbre. La définition. L'élision est donc la disparition ou l'effacement d'une voyelle à la fin d'un mot, devant un mot qui commence par une voyelle ou par un H muet. Pour marquer la disparition de la voyelle, celle-ci est remplacée par une apostrophe. On réalise l'élision dans le but de simplifier la prononciation. Se realizează deci elidarea în scopul simplificării pronunției. L'élision se fait aussi devant un H muet, mais jamais devant un H aspiré. Elidarea se face în fața unui H mut, însă niciodată în fața unui cuvânt care începe cu H aspirat. Exemplu, putem întâlni la cu substantivul histoire, pentru că este vorba despre un substantiv feminin singular care începe cu H mut, iar articolul convenabil, articolul hotărât convenabil pentru un astfel de substantiv este la, ceea ce nu putem lăsa așa și deci facem elidare și cuvântul devine l'histoire. Observăm imediat după săgeată. L'histoire de l'homme. În cel de-al doilea caz s-a întâlnit E de la articolul hotărât le cu H mut de la cuvântul om. Atunci am făcut elidare pentru că H este un H mut în acest cuvânt, deci am putut să facem elidare, iar varianta finală este l'histoire de l'homme. Continui. Le hibou mange le hamster. Observăm în paranteză explicația că avem de face cu un H aspirat. În fața cuvintelor care încep cu un H aspirat, nu există niciodată, nu se face niciodată elidare. Deci dacă nu se face elidare, este clar că articolul va apărea în forma sa completă. Le hibou mange le hamster. La règle de prononciation. Lorsque l'on efface une lettre, la consonne qui précède la voyelle elidée forme une syllabe avec la voyelle du mot qui suit. Regula de pronunție spune că, în momentul în care ștergem o literă, consoana care precedă vocalei elidate formează o silabă cu vocala cuvântului ce urmează.
Mult mai clar avem în exemplele următoare. L'adresse, ceea ce observați în partea a doua, este modalitatea de scriere din punct de vedere fonetic și se observă foarte clar că noi pronunțăm ca și cum ar fi un singur element. L'adresse. În cel de-al doilea exemplu, j'aime l'opéra. Voilà la prononciation j'aime l'opéra. Pronunțăm deci ca și cum ar fi un singur element. D'autres exemples. Lorsqu'il est sorti, il a marché jusqu'au parc et s'est assis sur un banc. În primul exemplu observăm că elidarea s-a făcut între cuvântul lorsque și pronumele personal il. Lorsqu'il. Mai departe, jusqu'au. Elidarea s-a făcut între jusque și, bineînțeles, prepoziția corespondentă lui substantivului parc. Pentru că este vorba despre o destinație, avem, bineînțeles, varianta de masculin singular. Mai departe, il s'est assis sur un banc. În cel de-al treilea exemplu, avem elidare între se și verbul être, astfel că pronunțăm ca într-un singur element se. Les voyelles effacées sont souvent le E et le A. Vocalele care dispar sunt adesea E și A. Observăm în exemplul al doilea indicat că noi ar trebui să avem un articol hotărât, masculin, singular, le, dar acesta se întâlnește cu substantivul corespondent masculin singular ami în cazul de față. Atunci elidarea se face în mod obligatoriu și substantivul devine l'ami. Pentru cel de-al treilea exemplu avem în vedere faptul că substantivul ami la feminin singular se scrie cu E, un E care nu se pronunță, elidarea se face în mod obligatoriu și varianta corectă este l'ami. Atenție! Doar contextul ne poate indica dacă este vorba despre l'ami masculin singular sau l'ami feminin singular. Il est aussi possible de faire une elision avec les voyelles I et U. Este de asemenea posibil să facem o elidare cu vocalele I și U. Exemplu. Si il y va, alors je reste. Se observă că elidarea se face în mod obligatoriu, iar varianta corectă este s'il y va, alors je reste. Dacă el pleacă, atunci eu rămân. În cel de-al doilea exemplu indicat, întâlnim pronumele personal tu, urmat de verbul aimer, care se observă că începe cu o vocală. Și atunci putem să folosim varianta din limbajul familiar, făcând elidarea în mod obligatoriu. T'aimes le chien, în limbajul familiar, este clar că elidarea este făcută. Dacă nu dorim să folosim limbajul familiar, atunci putem păstra varianta standard, varianta academică, tu aimes. Tu aimes le chien? Ție îți plac câinii? Pentru această primă parte a lecției noastre am utilizat câteva site-uri pe care vi le recomand, în special francepodcast.com, podcastfrancaisfacile.com, lepointdefleu.net, Learning Apps, language.org, Parlons français TV5 Monde et apprendre le français. Mes chers élèves, je vous remercie pour toute votre attention et je vous souhaite, à la fin de notre classe, que vous restiez sains et qu'on se rencontre bientôt. Votre prof de français, Marta Negre.